Haideți să ne bucurăm de căpșunile românești și să le folosim în cel mai pufos și mai aromat chec cu căpșuni pe care trebuie neapărat să-l încercați și voi. Vom începe această rețetă cu căpșunile, pe care le punem într-un robot de bucătărie și le pasăm foarte bine. La nevoie puteți folosi și un blender sau un mixer vertical. Pentru a prepara compoziția prăjiturii, vom începe cu untul, pe care îl punem într-un bol mare și peste care adăugăm zahărul. Amestecăm foarte bine cât să arate ca o cremă. Adăugăm apoi ouăle, unul câte unul, și amestecăm până când se încorporează. Punem și băutura vegetală Alpro This is Not Milk, care este ideală dacă aveți intoleranță la lactoză. Urmează piureul de căpșuni făcut la început, extractul de vanilie, puțină sare pentru gust, făină și praful de copt. Amestecăm bine cu un tel, astfel încât toate ingredientele să fie bine încorporate. Opțional, puteți adăuga în compoziție și puțin colorant roșu pentru o culoare mai pronunțată. Transferăm totul într-o tavă cu cilindru în mijloc și punem checul în cuptorul preîncălzit la 175 de grade pentru aproximativ o oră. După ce s-a copt, lăsați-l să se răcească 30 de minute, apoi îl puteți scoate din tavă. Când checul a ajuns la temperatura camerei, îi putem adăuga deasupra o glazură din piure de căpșuni îngroșat cu amidon și îl decorăm cu căpșuni proaspete. Lăsăm la frigider pentru 30 de minute și îl putem servi. Este o bunătate pufoasă și aromată. Poftă bună!